sunt multe elemente ale discuției care trebuie să le purtăm după. Fiindcă acum este un obiectiv. Eu nu știu care este evoluția situației acolo în centru. Eu cred că nu trebuie de așteptat nici 7, nici 8, nici nimic. Dar aceste adresări trebuie să fie făcute acum și aici. Este presa, paf, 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 imprimări și înainte. Fiindcă asta este sarcina primordială. După toate celelalte discuții. Și cred că noi toți înțelegem asta. Domnule Lupa, domnule Voronin, noi cum am chemat oamenii la liniște, așa o să chemăm și în continuare. Dați așa, variantul zero, la pace. O să-i chemăm la liniște în continuare. Da, cum am chemat de dimineață. Vă rog, s-o chemăm mai departe la liniște. La liniște. La liniște. Am chemat de dimineață și asta o să facem cum ieșim de aici, tot asta o să facem. O să-i chemăm pe oameni să vină în piață, să stea liniștit în piață, da. Dacă vor să stea în piață. Atunci toate procesul... Arde cantina. Flacăr ajunge la sala plenului Parlamentului. Toți cei care sunt în jurul Parlamentului nu permit să vină mașina de pompieri să stingă. Eu cred că aici am terminat. Și acțiunile trebuie întreprinse imediat, prin această noi facem aceste acțiuni de dimineață, domnule Lupu, nu ne acuzați, vă rog. Eu nu vă acuz. Noi de dimineață zic ce se întâmplă. Cât noi stăm și discutăm aici, acolo se întâmplă situații. Și această situație trebuie să fie terminată. Dumneavoastră ne-ați invitat, noi veniți să vă spunem cum stau lucrurile. Dar bun, noi v-am ascultat și dumneavoastră ați înțeles ce dorim noi de la dumneavoastră și eu v-aș ruga să luați măsuri de cele mai urgente măsuri. Eu vă rog foarte mult. Cu aceasta terminăm. Mulțumesc. Domnul Ștenic, stați bine, cum faci? Cine iese? Ce spune? Păi fiecare știe ce spune. Noi nu-i spunem. Marian, eu știu. Domnul Ștenic, e Parlamentul iese, da? Marian Ilici. Da. Eu ești, te rog, dumneavoastră, la presă, imprimați-o la presă. Din partea...